Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou vlog pe acest canal. Primul vlog pe acest canal. Ok. Și o să fie un fel de Q&A. Și despre ce e vorba în acest Q&A. Aoleu, ce calde, bă frate, bă. De ce canicul afară? Nu e un Q&A în care mi-ați lăsat voi în comentarii întrebări. Ceea ce vă rog să faceți acum, vă duceți în jos după videoclip sau acum când vreți și îmi lăsați comentarii cu întrebări. Ce întrebări aveți voi pentru mine? Și aș dori să nu-mi lăsați comentarii de alea urâte. Nu, gen cum te cheamă? Ai frați sau ai frați, cum puteți să-mi lăsați, sau cum te cheamă. Dar nu gen ai sărit de pe bloc pentru 100.000 de euro. Bă, frate, asta nu e întrebare, mă. Când vreau întrebări de Q&A, mă refer la întrebări normale. Nu aș sări de pe bloc pentru 100.000 de euro. Pentru 1.000.000 de euro. Că, practic, aș sări de pe bloc pentru banii ăia, dar dacă aș sări, am extrem de multe șanse să mor, gen 90% și 10%, și 10% să trăiesc. Și dacă aș muri, asta este, mi-am pierdut banii. Și dacă aș avea banii ăia 1.000.000 de euro, păi i-aș da pentru spital ca să mă facă bine. Deci m-am aruncat de pe bloc pentru 1.000.000 de euro degeaba, practic. Dar nu am asta, întrebări normale, cum mă cheamă, unde locuiesc, câți ani am frați, am surori, am prieteni, am ceva, unde locuiesc, chestii de astea. Dar pentru astăzi am pregătit un tâmâit tag în care eu iau întrebări de pe un site și o să răspund. Sunt 50 de întrebări, la care 2 sunt de fete sau poate mai multe, nu știu, eu am văzut doar 2 și la alea 2 nu o să răspund. Tâmâit tag. Bună, iată întrebările acestui tag. Când este ziua ta de naștere? 29 decembrie. Ce porți chiar acum? Tricou, pantaloni și ciorapi? El e Dragoș, am uitat să-l prezint. Nu vrea să vorbească pentru că am încercat să filmez de vreo 4 ori, dar se ivea ceva. El făcea ceva la cameră ce nu trebuia, își punea fața pe toată camera, eram întrerupt, ceva. Deci o filmare bună, părerea mea e că trebuie să fie bună. Deci, da. Și zici tu ceva. Și eu vreau să se termin mai repede. Da, deci probabil vom sta aici vreo 20 de minute, pentru că e destul de greu să răspund la 48 de întrebări, fără 2. Așa, ce port chiar acum? Tricou, pantaloni și ciorapi, nu știu dacă am răspuns. Am fost îndrăgostit? Da, cred că e normal să fii îndrăgostit măcar o dată, nu? Da. El cred că s-a îndrăgostit de vreo 10 ori. Sau chiar mai mult. Sau de 10 ori a avut doar iubite. El de 10 ori a avut doar 10 iubite la grădiniță. Doar la grădiniță. Da, gândiți-vă că doar la grădiniță, dar să gândiți-vă de acum încolo ce o să fie. Ok? Acum am avut o despărțire teribilă. Nu? Nicio. Cât de înalt sunt? În jur de 1,35 m, cred. Aproape la fel și ca mine. Câte kilograme am? Păi eu acum am în jur de 30 de kilograme. El. Tot așa, în jur de 30, că nu-i greu. Am tatuaje. Nu, dar am avut un dragon pe umăr, temporar, 2 săptămâni. Dacă am piercing-uri. Nu o să am. Am văzut odată pe stradă o fată care avea un piercing în dinte. Bă, e normal, adică văd că mai e normal să spui ceva, un cercel în urechi, dar nu și în limbă, și în buric, și în nas, și în ochi, și în mai știu unde. Ok? Care este emisiunea sau serialul meu preferat? Păi n-am unul, dar o să zic The Walking Dead. Nici măcar nu l-am văzut pe tot, m-am uitat numai la trailer. Dar o să zic că The Walking Dead e. Ok, care este artistul și trupa mea preferată? Trupa mea preferată? Păi artist, Carla Dreams și Puia. Și trupă, cred, din cauza unui prieten de-a meu am început să ascult și Atrabez. Ce îmi lipsește acum? Păi acum îmi lipsește de la voi un buton de like, să-i dați un pumn și să strângem la episodul ăsta cât de multe like-uri putem. Like!
un like egal un respect pentru mine că mă Și la mine, și la mine, și la mine. că mă chinui să fac aceste episoade, aceste vlogging-uri și aceste episoade de gaming și de vlog pe canal numai pentru voi. Păi da. Pentru că eu nu m-am apucat de YouTube pentru bani și faimă. M-am apucat din plăcere și pentru oameni. Pentru voi, să aveți la ce să vă uitați. Când sunteți plictisiți și veniți de la școală și aveți stres și vreți să vă uitați la ceva, uitați-vă la mine. Nu să stați ca... Roșii și să vă faceți teme din prima când Da. ajungeți acasă. Pentru că, practic, școala trebuia să fie pentru școală și pentru învățat și casa Bine, eu pentru fac asta. Da, Să scăp. și casa Adică pentru, și după aia da, și casa pentru mă odihnă, distrez. relaxare și chestii de astea. Eu fac teme când vin acasă și după aia Bă, mă acum e distrez. vacanță, stai puțin. Normal se zice că școala e pentru învățat și așa și casa e pentru relaxare și pentru Ce-i nașpa? și pentru distracție. Nu pentru făcut teme pentru la școală. Deci ori una Bă, știi ce-i nașpa? Ce? E ziua Sabinei și trebuie să termin cartea. Când? La ziua ei. Când e de ziua ei? Parcă marți. sau Marțea asta? Da. What the fuck, și tu cât ai citit din carte? Am scris. Cât ai scris? Mai am 11 de carte. Hai că termin. Ok. Ce îmi lipsește? Am zis care este melodia mea preferată. N-am, mi se schimbă de fiecare dată. Am o melodie preferată, se schimbă când apare una nouă și îmi place. Adică n-am pe momentul una. Nici acum n-am una. Adică cred că am Scandalos și Cu Talent. Aplu cu ea, Anastasia și nu mai știu cine a cântat. Ok, ce zodie sunt? Câți ani am? Am 10 ani, el are 7, vină mai încoace când te vezi. Te vezi Eu am 7 ani. așa, negru, așa așa? ca și o umbră. Adică 7. Da, ceva gen. Ok. Câți ani am? Eu am 10, el are 7. Ce zodie sunt? Eu sunt Capricorn, el este Pești. Ce calități trebuie să aibă partenerul? Ca mine, să aibă cam ca mine kilograme, adică să nu fie grasă sau slabă, să fie un om normal, la fel, normal înalt, la fel ca mine de înalt, cam așa ceva, frumoasă, drăguță, cu simțul umorului și cred că asta vrea un om normal. Și nici chiar casnică, nici chiar casnică, nici chiar așa care nu vrea să facă petreceri și așa și să se îngrijească numai de casă. Adică un om normal, să dea și petreceri, să facă și curat în casă și... Între ăsta. Da. Ok. Care este citatul tău preferat? Niciunul. Și nici nu m-au pasionat citatele. Care este actorul meu preferat? Dwayne Johnson sau ceva gen. Acum noi umblăm pe laptop. Să caut pe Google. Ok. Da, Dwayne Johnson. Ăsta e. E cel care Hai, gata, e gata. cel care a filmat în Palia de San Andreas și în Fast and Furious 7. Cred că a filmat în mai multe filme. Cred că a jucat în mai multe filme, dar nu mai amintesc eu. Ok. Actorul. Ce culoare îmi place? Negru și mie și lui. Da. Ok, dă-te-mă puțin mai încolo și vin și eu mai încoace. Că mi-e cald și mai stai și tu lângă mine. Ce culoare îmi place? La ambii e negru. Preferi muzica tare sau încet? Păi depinde de starea mea. Dacă trist mai tare câteodată, dacă trist mai încet câteodată, dacă vesel tare de obicei sau mediu. Eu ascult toată ziua tare. Unde mă retrag când sunt supărat? Pe electronice sau cu fața în pernă, direct? Uite, arată. Ceva de genul. Mamă, ce prieteni am și eu, nu mă lasă la greu orice ar fi. Da, s-a văzut. Hai, spune. Ok, cât timp îmi ia să fac un duș? Păi depinde, dacă vreau La să mine stau un o oră. minut. Da, Bine, depinde, da. Da, la mine depinde. Dacă vreau să stau o oră, dacă vreau jumătate de oră, Da, dacă vreau da, un da, minut, da, dacă da. vreau 5 minute, dacă vreau... Cum vreau eu, adică Da. numai să faci. Cât îmi ia să mă pregătesc dimineața?
Păi depinde de mine, cât 5 minute, 10 minute, un sfert de oră, jumătate de oră, cât îmi ia. Eu când mă trezesc, mai este sol, mai pun. Da, mai și pun eu, o dacă, dată, mai da, așa, de exemplu, știi? când îmi sună alarma, bagă-i frigul ăla să nici nu pasă dacă reușesc. Bine, dacă până nu reușesc, îmi dau așa cu până în alarmă sau în telefon, și după aia mă pun la loc cu fața în pernă și mă culc. Adică, Chiar dacă mai dorm doar 5 minute, bă, dar mai vreau să dorm și mă stau acolo măcar să am ochii închiși. Ok. Dacă am luat parte vreodată la bătaie. Da, am luat parte la o bătaie. și eu. Ok, astea 24 și 25 sunt de fete și de ce m-am apucat de YouTube? Pentru voi și pentru mine. Da. Și nu m-am apucat Și pentru faimă și pentru bani. M-am apucat pentru că mi-a plăcut. Mi-a plăcut, pur și simplu. M-am uitat la YouTuberii mari, am zis, bă frate, îmi place ce fac ăștia și vreau și eu să fac. Chiar dacă nu o să reușesc la fel de bine ca ei, măcar să fac 1000 de abonați, apoi să cresc la 100.000 și așa mai departe. Ok. Care îmi sunt fricile? Păi, una din cele mai mari frici ale mele e moartea, dar nu mă refer moarte de bătrânețe, moartea în accident de avion, să cade pe bloc, din greșeală, de la etaj sau chestii de genul. Un accident de mașină. Să te tai unul. Da, să mergi pe Da, stradă și să te interesant. omoare unul, să te Interesant. înjunghe, chestii de genul. Ok. Deci, ce te-a făcut ultima oară să plângi? Păi n-am plâns, dar aproape am plâns. M-am jucat cu el și cu niște băieți rechinul în joc și eu mă țineam de el ca să nu cadă. Și eu am alunecat pe ceva de ciment care e așa și la un moment dat pe aici nu mai era, se spărsese cimentul și era piatră. Și eu mă târâi cu spatele de cimentul ăla și ajung cu spatele pe piatră. Și după aia nu știu ce se întâmplă și eu fac o tumbă și mă dau cu capul de ciment. Nu am plâns, dar aproape am plâns. Da. Și mă durea enorm de tare. Noroc că aveam ochelari și nu se vedea că îmi venea să plâng. Ochelari de soare. Ok. Când ai spus ultima oară te iubesc? Păi acum câteva zile sau o săptămână, nu știu. Tu? O săptămână, două. Ok. Ce ar trebui să semnifice numele tău pe YouTube? De YouTube. Păi Alex e numele meu, că mă numesc Alexandru și Alex îmi zic prietenii. Vlog și gaming, pentru că fac vlog și gaming. Eu să fac un nou cont. Da. Cont nou, da. Că telefonul meu mi-a Care este ultima carte citită? Păi ia una. Vină mai încoace, mă. Vină mai încoace, că nu te vezi. Ultima carte citită e o carte Timi Fiasco, amuzantă. La mine Nemo. Ok. Eu am început de la 4 ani. Ce citești în prezent? În prezent nu citesc nimica. Tu? Cum adică? Ce citești? Ce trebuie să citești acum? Dar care ai început să citești? Dacă nu, nimic. N-am. N-are nimic, ok. Care este ultima emisiune vizionată? Păi la mine o emisiune în spaniolă. Semifinala unei emisiuni în spaniolă. Tu? Finala a fost deja și n-am văzut-o. Tu? Nu știu. În fine. Cu cine ai vorbit ultima oară? Cu cine ai vorbit ultima oară? Cu el. Eu cu el. Care este relația dintre tine și ultima persoană care i-ai trimis un SMS? Păi, prieteni. Suntem prieteni. Adică ne înțelegem bine și suntem prieteni buni. Ne jucăm pe PS3 împreună. Chestii de genul. Ție. Sau SMS, adică mi-ai trimis mesaj. Da. Mie? Ție, da. Ah. Messenger. Eu, de fapt nu, scuze, ultima oară am vorbit ieri cu un prieten de-a meu cu care țin legătura numai când ne mai vedem pe stradă. Când ne mai vorbim și ne mai întâlnim la parc Viva sau ceva. Ok. Care este mâncarea mea preferată? Fast food, pizza. La fel. Mac, KFC. Ce loc vrei să vizitezi? Spania, Turcia, ceva străin? Aproape toate. Străine?
Ok, aproape terminăm. Și eu o să merg la ce mare. loc? Adică, Eu am fost la mare. Ce loc Eu ai să fiu. vizitat ultima oară? Păi ultima oară în București. eu am fost la Sărata Muncior, la Munții Noroioși, la Munții Moroioși și poate vulcanii noroioși. vulcani, bine. Ok. Ce loc am vizitat ultima oară? Eu am fost la București, mare și munte. Sărata. Ok. Ultima oară am fost la mare. Când am fost jignit ultima oară? Păi când... ultima oară? Acum mult timp. Mi-am că acum mult timp, mi-a zis cineva, acum toată lumea spune că îmi stă bine părul. Dar înainte am o poză cu mine, dar nu pot să o arăt. Nici nu vreau să iau telefonul, poate stric filmarea. Și aveam o freză așa de mică, ia uite, dragă, și tu vezi cum îmi stă mai bine, ca atunci sau acum. Acum. Atunci, frate, ziceai că am 3 ani la față din cauza părului. Ok. Atunci am fost jignit foarte tare pentru că Atunci câți ani aveai? anul ăsta, în clasa 4 de fapt. La anul intru în clasa a 5-a. Ce? Păi, atât de ciudat. Zici că sunt clasa 1-a, nu? Ești, parcă zici, ești când... Acolo sunt la grădiniță. La Unde arată Paște Fericit. Păi da, asta vreau să spun. Da, seamăn mult. Fața difera, e că la grădiniță Da. era mai rotunjor la față și acum e mai oval. Ok. Care este aroma ta mea preferată pentru prăjituri? La mine ciocolată. Ciocolata. Da. Nu-mi place vanilia, nimica. Ciocolata. Bine, îmi place și Hai că vanilia. nu că nu-mi place, căpșunile, îmi plac și adică- mai multe, dar vanilia e pe ultimul loc. La mine e pe La al ce doilea. știu să cânt? Rap și hip-hop. Dar nu o să răspund. Hai. Sau nu știi la nimica. În Nu o fine, să lasă. răspund. Care este ultimul sport pe care l-am practicat? Fotbal. Fotbal. Sau n-ai făcut nimica? Ai făcut fotbal? A, nu. Stai. O să faci fotbal. Da. Deci, Ok. Care este bijuteria mea preferată? Bă, cred că... nu bijuterie, dar o să zic ceasul. cum adică? Bijuterie, un lanț, ceva. Lanț, ceas, chestii de genul. Ceas. Ok, lanț și ceas, să zicem. Care este ultimul meu cântec pe care l-am ascultat? La mine buze. Adrian Popa și WhatsApp. Adrian Popa și WhatsApp, buze. La mine a fost... Buzele cu... La mine a fost Da, știu. Buze. La mine a fost ori scandalos, ori cu talent. Ok. Facebook sau Twitter? Facebook. Ce e Twitter? Tot un fel de Facebook. Facebook. Când ai îmbrățișat ultima oară pe cineva? Păi... Eu pe Sabina. Nu știu, cred că ieri. Pe cine? Păi întrebarea e când am îmbrățișat ultima oară pe cineva? Da, pe cine? Pe maică mea, ieri. În afară ieri n-am mai ieșit nici afară. După ce a plecat maică mea la spital. Sau am ieșit? Nu cred. După? Ce a plecat maică mea la spital. Ai plecat? Am ieșit, în fine, pe maică mea, Da. ieri. Sunt singur la părinți? Da, sunt singur la părinți și îmi place. Nu vreau frate sau soră, sincer. Nu vreau PS3, nu vreau să împart PS3-ul, PS4, ce o să am cu nimeni. Da, împart cu noi. Da, dar mă refer frate, să împart de zi de zi. Tu trebuie să împarți cu Vlad. Da. Are un frate. Oricum. Ce aleg dintre aur și argint? Păi, sincer, argintul. Eu aur. Aurul de Că-i- bocalari. Da, aurul e prețios. Ce mi-am propus să realizez în acest an? Să ajung cât mai sus pe YouTube și să-mi fac prieteni buni Eu o să-mi fac un cont nou. de YouTube. Da. Cine ar trebui să răspundă acestor întrebări?
Eu. Că mi-a luat telefonul mama mea și Da, el o nu... să filmez pe da, tabletă. și pentru că ei i s-a stricat telefonul. Și Da. cam atât a fost și cu întrebările de astăzi. Am filmat cam 20 de minute. 20 de minute, de fapt. Și am răspuns la 48, pentru că 2 au fost de fete. Și... da, noi ne auzim cu un nou vlog. Nu uitați să lăsați comentarii pentru un Q&A. Și like. Nu uitați să lăsați comentarii cu întrebări pentru un Q&A nou. Și nu o să fie tot tâmâitac, pentru că îmi lăsați comentarii, eu o să le citesc și nu vreau pe Facebook. Mai degrabă îmi lăsați pe YouTube și eu o să le citesc, Da. o să știu. Și o să mă uit pe YouTube. Poate o să fiu și eu. Da, el s-a întâmplat când am vrut să mă apuc să filmez, să vină la mine. Deci am zis să nu-l las deoparte, gen, dă-te, stai Așa. acolo cât timp filmez. Uite. Da, acum te vezi, dă-te mai încolo. În fine, să stea deoparte lângă un perete cât timp eu filmez. Am zis să-l țin și eu cu mine pentru că suntem prieteni, Da. știi? Și nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canal și noi ne auzim data viitoare cu un nou vlog, cu un nou episod de gaming sau poate chiar cu un nou Q&A sau să-mi lăsați provocări nebune. Voi face provocări nebune. Sau un challenge. Puteți să-mi lăsați și challenge-uri, pentru că o să fac. Deci, pentru astăzi o să-mi lăsați, o să-mi lăsați întrebări. Challenge-uri. Întrebări. Episodul următor o să fie ceva gen, poate găsesc un site și pentru provocări. Și o să aleg de acolo niște provocări și o să le fac. Poate o să găsesc un site pentru challenge-uri și o să aleg un challenge de acolo și o să-l fac, știi? Și la fiecare episod de provocări, de challenge, de întrebări, de Q&A, o să-mi lăsați pentru fiecare, la Q&A întrebări, la challenge-uri, la provocări. Și așa mai departe. Eu am fost Alex și ne auzim data viitoare cu un nou vlog. Aici cu noi a fost Dragoș. Și nu uitați să apăsați butonul de like, poate reușim să-l bombardăm cu like-uri. Să vă abonați la canal, să apăsați butonul subscribe sau abonează-te, cum aveți, română sau engleză. Noi ne auzim data viitoare și poate reușim să bombardăm și butonul subscribe, abonează-te. Ok? Ok. Și pentru mine oricâte like-uri am strânge, câți abonați am avea, nu o să mă las de YouTube, o să mă țin de o să YouTube. fim fericiți. Da, adică mă bucur de fiecare dată când văd că strâng multe vizionări. De exemplu, ultima oară cel mai mult a fost de 100 și ceva de vizionări. Am fost cel mai fericit om când am văzut că am strâns atât.